Salutare lume, eu sunt Marian Reaction și bine v-am găsit la prima mea reacție de pe acest canal de reacții. Nu uitați să-mi dați un like și un subscribe, cred că așa se spune, să-mi dați un follow pe Instagram la Marian, la alexandru.marian.509 pentru că acolo mă găsiți cel mai activ, o să vă dați jos în descriere sau aici pe ecran undeva. Și prieteni, fiind prima mea reacție și uitându-mă prin tendințe, m-am gândit să reacționăm la Dau Moda, Jador și Lino pentru că piesa asta o strâns 31 de milioane de vizionări. Vă dați seama, să strâng eu la un videoclip, la o reacție 31 milioane de vizionări pe asta e cam imposibil în 10 ani de reacție dacă fac. Și da, sper să mă auziți bine, sper să auziți piesa bine și haideți să-i dăm drumul cu reacția, fiindcă nu prea am ce să vă zic acum, hai să-i dăm drumul. Și reacția, dacă vă întrebați, o fac de pe telefon. Acum hai să dăm drumul pentru că nu vreau să mă lungesc. Nu știu ce să zic de acolo când când dădea Jador din cap, ceva gen așa. Își era adormit. Nu, asta e doar părerea mea, nu știu dacă așa era sau poate așa era în videoclip, nu știu. Acum hai să-i continuăm. Băi, prieteni, ce vreau să vă spun așa de început este că la acest videoclip s-o munce foarte mult. Este o calitate bună, un sunet bun, piesa sună foarte bine, beat-ul îmi place, de la manele, deci de la Jador, care începe pe flow-ul de manele, o să se ajungă la Lino Gold care o dă pe trap. Acum haideți să continuăm, n-am ce zic ce până aici, deci nu o să scad niciun punct, o să lăsăm 10 puncte, deci notarea începe de la 10 puncte. O să scădem câte un punct, două, dacă este o mică greșeală care o să observ eu, dacă nu, lăsăm așa și aia, acum hai să continuăm. Nu știu dacă știți, dar Alex Velea și cu Mario Fresh a mai făcut o piesă Dau Moda, dar ceva gen, piesa aia era doar așa, ceva gen esențial, dar normal piesa asta trebuia să fie cu Jador și așa că s-o hotărât ei să o facă cu Jador și o ieșit ceva frumos după părerea mea. Fata asta se uită la mine, știu că tu la mine, deci tu acolo un subscribe dacă vrei la canalul meu pentru că mă ajută. Bun, hai să continuăm. Ok, aici trebuie să aveți 18 plus. 18 plus obligatoriu. Nu știu cum să vă zic, hai să continuăm. Deci fata aia se uită în revistă de când a început videoclipul. Nu știu, nu o să scad niciun punct aici, fiindcă e primul videoclip și nu vreau să scad puncte, pentru că nu sunt așa multe greșeli, poate nu le observ eu fiindcă filmez pe telefon, dar poate sunt și nu le observ. Na, hai să continuăm. Deci aici la partea lui sună foarte bine, deci pe manele, de la manele ajunge pe trei, sună foarte bine. Ce mai mult îmi place partea lui Lino, nu pot spune că Jador e foarte nașpa, e foarte genial și Jador, dar mai mult îmi place lui Lino pentru că eu când eram mai mic, zic așa, ascultam Lino, pentru că aveau niște piese mișto. Mai mult îmi plăcea aia cu Jordan, sus ca John, îmi plăcea foarte mult piesa, așa că hai să vedem pe partea lui Lino ce o să fie, cum o să sune. Ce pot să vă spun, este genial, deci super, 10 plus, pot să-ți dau aici. Ok, văd că aici Alino, Jador se apucă să arunce cu cărți, ce să, fresh.
Ce-i drept, ce pot să vă spun e că ei au bani să se flexeze cu Gucci, cu haine scumpe, dar noi dacă zicem odată de Gucci, ne luăm tigăi și oale în cap și hate-uri de nu ne vedem. Hai să continuăm. Boom! Și aici se termină piesa. Vin toate pe mine ca turnat. Lino are hazul ca în stat. În câțiva ani la gât o să am palat. VVS-uri 24 de carate. Ei, ei, când mă îmbrac dau moda. Te uiți la mine ca la Yoda. Te uiți la mine 10 nota. Te uiți la tine cam la solda. Sunt fresh, imaculat ca Dero. Am cash, banii zboară în aer, am dinero. Gagică ta mă place că sunt vero și că sunt umili.